Pacea Domnului și sabat binecuvântat! Ce sunt uleiurile esențiale și care sunt beneficiile lor? Din cele mai vechi timpuri, plantele medicinale s-au folosit de mii de ani pentru proprietățile lor vindecătoare sub formă de ceaiuri, uleiuri și cataplasme. Astăzi, oamenii de știință, prin tehnologii moderne, au reușit să extragă din plante substanțele lor vindecătoare sub formă de uleiuri. Oamenii experimentează mari probleme de sănătate în acest timp din cauza poluării, a stresului și a hranei mult procesate. Sunt multe companii care produc uleiuri esențiale, însă multe din ele nu sunt de calitate superioară și nu pot fi folosite pentru uz intern. Eu am avut privilegiul să învăț și să folosesc uleiuri esențiale încă de acum 15 ani sau poate mai mult, pe care le cumpăram de la Young Living, o companie americană care avea cele mai bune uleiuri. Fondatorul acestei companii a murit și aceeași tehnologie a fost preluată de compania doTERRA. Am dorit să mai cumpăr uleiuri, dar nu știam la cine să mă adresez și pentru mine este mai greu să comand online. Pentru că suntem în familie, am să vă spun ce experiență am avut eu săptămâna trecută. În zori am visat că l-am întâlnit pe fratele nostru Magdiel și am spus că am nevoie de ulei de mentă, de lavandă, de lămâie, de portocale și de rozmarin, de la doTERRA. El mi-a spus că mă poate ajuta. Cum m-am dat jos din pat, sub impresia visului, m-am dus la computer și i-am dat mesaj și i-am spus ce am visat. Dacă așteptam să mă trezesc pe deplin, aș fi zis că sunt visuri de noapte. El mi-a răspuns că atunci când ajunge seara acasă o să mă sune să vorbim și îmi face rost de acele uleiuri. Seara m-a sunat și mi-a făcut cont la doTERRA și în 3 zile am primit prin poștă uleiurile cerute. Acum aș vrea să vorbim de câteva din uleiuri. Uleiul de mentă este foarte folositor pentru digestie, o picătură în puțină apă. Eu îl aplic și pe stomac și pe abdomen, 2 picături după ce am pus puțin ulei de ricin. Apoi pentru dureri de cap, aplicat pe tâmple, elimină durerile de cap. Menta este una din cele mai vechi plante medicinale și uleiul are o aromă proaspătă care energizează și învigorează. Aplicat și unde avem dureri de artrită reumatismală, este benefic și calmează. Apoi promovează relaxare, este folositor și în răceli. Dacă adăugăm și la baie, reduce durerile de mușchi și închieturi. Dă o respirație proaspătă când luăm o picătură intern. Se poate folosi și în diffuser și împrospătează atmosfera. Câte ceva despre uleiul de lavandă. Este extras din florile de lavandă și este foarte relaxant, cu un miros foarte plăcut și calmează sistemul nervos. Putem să-l adăugăm și la baie, să-l aplicăm la picioare, acolo unde încep degetele, în spatele urechilor și în diffuser, care va promova un somn bun. Uleiul de lămâie este extras prin presare la rece din coji proaspete de lămâi organice și are un efect de învigorare și un parfum puternic de citrice. Se poate folosi și în ceai, dacă vrem să facem ciocolată de casă sau o prăjitură. De asemenea, în diffuser. Toate aceste uleiuri fac viața mai frumoasă și când intre seara în dormitor și simți aceste arome naturale, te simți ca o regină. Și mulțumim Domnului pentru aceste binecuvântări.